delicate. Pentru că, deși comunitatea română va fi întotdeauna împotriva celei maghiare și o va urâ până în plăsele câte zile ori avea unii și alții, asta este bătut în cuie, din păcate niciodată n-am avut asemenea politicieni. Deci dacă maghiarii ar trebui să insiste acum, ăsta e momentul. Niciodată n-au fost atâtea breșe în politica de la București cum există acum. Niciodată n-am avut politicieni mai tântălăi. Niciodată spectrul ăsta al autonomiei, așa zisului ținut secuiesc, de rahat, n-au fost mai mari decât acum în România. Deci pericolul este absolut. Până acum tot a mai existat câte ceva care să-i oprească. Dom'le, este momentul zero pentru ei. Deci acum, dacă UDMR-ul ar fi un pic mai dezghețat la minte, da? Dacă negocierile astea ar prinde un alt contur, că de asta Victor Orban e mai activ ca oricând, pentru că ei știu asta. Suntem mai vulnerabili ca oricând. Suntem exact ca un bolnav dintre ăla incurabil, peste care au mai venit câteva boli de astea sezoniere. Deci ne pot pune cu botul pe labe fără nicio problemă. Da? Atenție mare la aceste momente. Sigur, anul care urmează nu este unul fast pentru noi, pentru că degeaba o tot tragem cu 100 de ani, că asta nu interesează pe nimeni. Da? În centura asta politică, în asteroidul ăsta care, pe care îl numim România, nu interesează pe nimeni chestiunea asta. Deci, mare atenție, singurii care pot salva România în momentul de față sunt cetățenii. Da? Politica este pierdută definitiv. Sunt cei mai mari scroci la putere din anii 90 încoace. Deci nici măcar pe vremea lui Iliescu sau Năstase, pericolul ăsta nu era, după părerea mea, nici măcar la jumătate din cât este acum. Bun, deci asta apropo de ideile de dialog, am încercat să creionăm cât de cât succint acest subiect. Premierul Mișu Tudose are o serie de explicații apropo de creșterea prețului la carburanți. Astea sunt lucruri unde, într-adevăr, un premier, adică un neisprăvit, poate să-și dea cu părerea. El nu poate să vorbească de problema catalană sau de problema româno-maghiară pentru că este bâtă, pentru că n-are coloană vertebrală, pentru că este un nimeni, un nessuno, cum ar spune italienii, că sună mai bine decât un nobody. Da? Așa, deci este un zero barat. Ei bine, poate să-și dea cu părerea acest nei ca nimeni, de exemplu, despre creșterea carburanților. Sigur că și aici face o gafă, într-adevăr, de dimensiunile lui. Ăsta este marca Liviu Pop, aș spune, dar vine totuși expresia din gura lui Mihai Tudose. De ce credeți că s-au scumpit carburanții? A fost furtună în Golful Mexic. Asta este explicația lui. Întâi face referire la fenomenele meteo din Golf, pe care precizează Golful Mexic, așa. Într-adevăr, au fost acolo mai multe furtuni, unele dintre ele l-au pus cu botul pe labe chiar și pe Donald Trump. Acesta a și recunoscut într-o postare, am văzut-o zilele trecute pe rețelele agențiilor străine, suprarealistă, în care le atrage atenția portoricanilor că a cheltuit prea mult cu ei ca să-i salveze, că n-au murit decât 16 amărâți de fucking portoricani, când Katrina omorâse, da, mii și mii de americani. Sigur, Puerto Rico ține de Statele Unite. Este cum ar veni un departament american, este un stat în Federația Statelor Unite, dar nu era deloc mulțumit Donald Trump că a băgat foarte mulți bani ca să nu moară amărâția jegoșii aia de portoricani. Ăsta era mesajul lui. Siderați erau aia toți când se uitau la el. Într-adevăr, ăsta este de balamuc. Da, n-a avut Statele Unite. Noi credeam că George W. Bush a fost cel mai prost președinte din istoria tuturor națiunilor afiliate. E bine, iată că nu. A venit ăsta care, într-adevăr, este de o gogomănie, da, și de o idioțenie, bă, de te lasă mut, mut. De el se potrivește bine pe eșichierul tântălăilor din lumea de astăzi. Pentru că dacă stai să-i aduni, 2017 este anul în care niciodată parcă n-au fost atâția sclerozați la putere pe planetă. Da, este ceva senzațional. Să nu uităm și de avansul pe care l-a luat în ultima perioadă Coreea de Nord. Niciodată n-a fost o amenințare atât de mare. Este evident, da? Finianul a ajuns la un moment în care poate să lase bomba aia atomică de 600 de ori, cică mai puternică decât aia de la Hiroshima, în capul oricui. Bun, da, ca să revenim la prostul nostru, el zice așa, dacă faceți o analiză pe ceea ce înseamnă creșterea prețului la barilul de petrol,
influențată de fenomenele meteo din Golf, din Golful Mexic, o să vedeți că n-a crescut deloc din cauza accizei, așa cum am bănuit și am pronosticat. Domniile lor, adică transportatorii, invocă o similitudine cu alte țări din UE, unde se returnează o parte din acciză la transportatori. Am zis că o să avem o discuție când ne-am întâlnit luna trecută. Continuăm discuțiile cu domniile lor. Amenință cu greva. Noi ce să spunem, să nu facă? După care a continuat și ne-a atras atenția că prețurile la carburanți din acest motiv au crescut, deși noi ne-am uitat mai bine pe hartă, ne-am uitat și pe calendar. Creșterea a început la mijlocul lunii august. Da? Nu era niciun uragan în Golful Mexic la vremea respectivă. Marian Vanghelie, bolnav, fraților, a stat 4 zile la pat, ceea ce cred că este un record mondial pentru un politician român. 4 zile la pat, dar este acuzat că ar fi încălcat controlul judiciar și riscă, cu alte cuvinte, să se întoarcă la Bulău. El a avut o ieșire necontrolată, evident, în fața procurorilor DNA, fiind indignat de tot ce îi se întâmplă. Cred că se ciupește des. Marian Vanghelie nu-i vine să creadă în ce situație a ajuns. E un nimeni în momentul de față. Întoarcerea lui în politică, sigur că este o utopie uriașă. Ați văzut în general să nu ceară pușcărie? DNA-ul, adică. Pe cuvânt. Dacă mi-a arătat pe cineva de la DNA care n-a cerut pușcărie, eu până nu mi s-a ridicat controlul judiciar, n-am avut voie să merg nici la Constanța pentru studii. Oia, pe bună dreptate, spunându-i, nu sunt absolut necesare. E cum să te duci la studii la vârsta mata? Da? Cum să te duci la studii la Constanța? Pentru ce? Păi studiile trebuiau făcute la vremea lor. Așa. După un an, vine un alt procuror și spune, stați că o să vă dăm drumul. Dar ei ți-au în jurătură viața până atunci, a declarat Marian Vanghelie, care începe să regrete anii care au trecut. Dar ce să însemne asta? Cam poezia lui Minulescu? Că cei care vor veni, anii care vor veni, nu mai seamănă cu cei care au trecut. A mie mi se pare că la Marian Vanghelie nu e absolut nicio diferență. Ba, poate că totuși omul la câte mese a stat, câte cafele lungi sau scurte o fi băut, câte șprițane, câte whiskyane o fi consumat, poate că s-a mai pus ceva pe el. Nu încercați, Marian Vanghelie tânăr era chiar la nivelul lui Vasile Turcu. Așa pare un pic mai dezghețat acum pentru că e mai umblat prin lume. Seamănă cu duduițele alea de au ajuns vedete TV. Da? Ele care atunci când au venit în București nu știau să deschidă gura. Nu știau să deschidă gura, dar care între timp, cunoscând și intrând în anumite anturaje, au început, ați văzut, să se mai dezghețe și pot să poartă o conversație de asta de 2 lei de mucava, așa, despre nimicuri. N-au, bineînțeles, niciun pic de cultură generală, care nu se mai poate deprinde la vârsta asta, degeaba intri pe Facebook, nu înseamnă că ești mai cult. Din potrivă, te prostește și mai tare chestia asta, dar pot să susțin o discuție de asta despre lucruri care n-au nicio relevanță. Marian Vanghelie s-a prezentat la Tribunalul București, vă amintesc, după ce instanța a fost sesizată, că fostul primar al sectorului 5 ar fi încălcat termenii controlului judiciar în dosarul în care este acuzat pentru luare de mită. El a susținut că nu s-a prezentat la poliție pentru că era bolnav și s-a plâns, chiar a plâns, că trăiește în tensiune și că DNA vrea să-l scoată din politică. Bă, asta este fiecare cu meseria lui, ar spune domnul Vanghelie, când dumneavoastră erați pe caii cei mai mari posibili, în amărâtul ăla sector 5, care arată, cum să spun, ca pe vremea Inchiziției și acum, dar n-are nicio legătură cu Europa. Este o halcă de Africa, de Est, așa, cornul Africii de acolo, cumva, așa arată. E undeva la granița dintre Djibouti și Somalia, sectorul 5, cam așa, ca să fim rezonabili în exprimare. S-au schimbat vremurile. Nu spuneam de atâtea ori în fața telespectatorilor că ăsta este practic singurul mare atu pe care îl avem și pe care nu ni-l poate lua nimeni din mânecă. Faptul că timpul trece pentru toți. Faptul că anii ăștia care se duc, iată, te lasă la un moment dat fără politicieni de renume, între ghilimele. Au dispărut unii, fraților, numai grație scurgerii timpului. S-au ofilit, s-au oxidat, da? S-au prăpădit, s-a dus tată. Nu mai vorbim astăzi de oameni care, cum să spun, ne tocau mărunt la foc mic 24 de ore din 27. 24.
da? Ne făceau praf. Mă gândeam la șaptele ăla din 24, cum zic americanii. Uite că am scăpat de ei. Și cum am scăpat și de ăștia, nici Dragnea nu e etern. Stați liniștiți. Petre Daia, în schimb, este un ministru sensibil, de asta știam. Nici nu știu de unde îi vine atâta sensibilitate, de unde atâta sensibilitate într-o brută, mi-ar veni să spun, pentru că omul ăsta, deși prezintă niște simptome ale sensibilității, nu este în stare să le folosească niciun fel. Și de fiecare dată când apasă, practic, pedala asta, a inocenței, a sensibilității, a emoției, este și mai ridicol. Petre Daia a participat la deschiderea târgului Toamna Buzoiană. Noi cu Buzău avem alte relații. Primim în general cultură de acolo, material didactic. El s-a dus acolo să cumpere produse tradiționale românești, fiecare după cum îl duce capul, evident. Nu cred că lui Daia îi trimite cineva caietele de la Țintești. Nu de alta, dar n-ar ști exact cum să le învârtă, care-i capul și care-i coada, ce să mănânce din alea. El, în general, ați văzut, mănâncă pe la standuri din astea. Este un bun cumpărător, ministrul Daia, asta spunea el despre el însuși, căci dacă guști, trebuie să și cumperi. Așa e, în general, obișnuit românul. Știu și de pe vremuri, când la Mediaș veneau toți pepenarii din Oltenia, Mediașul era atunci capitala pepenilor oltenești, era piața cea mai dezvoltată din România. Și acolo veneau, într-o vară, peste 100 de vânzători de pepeni din Oltenia. Aia erau atât de proști, încât la Sibiu și la Târgu Mureș n-ajungea niciunul. Toți se opreau la Mediaș. Mediașul era un fel de Madeira, din punctul ăsta de vedere, că ea se pare că au cea mai luxuriantă, cea mai abundentă piață de legume și fructe de pe planetă. Piața din Funcial. Nu se poate compara cu nimic. Am fost și eu de câteva ori acolo. Este peste orice îți poți imagina. Deci sunt peste 300 de feluri de legume și fructe. Am mai povestit în emisiune ce au reușit să facă ăia. Au încrucișat toate fructele între ele. Deci numai acolo poți să găsești măr cu ananas, banană cu căpșună, dar în același fruct. Da? Este ceva absolut uluitor. Așa era Mediașul în anii comunismului, cea mai teribilă piață din România, dar probabil și din Europa răsăriteană. Deci acolo se adunau, erau belșug, tată, castraveți, vinete, roșii, ceapă, ardei gras, gogoșari, mă, tot, în cantități colosale. Colosale, toți prostănacii aia de țărani din Oltenia veneau să opreau la Mediaș. În Târgu Mureș nu erau mai mult de doi. Toți târgu mureșenii care aveau mașină se duceau 60 de kilometri la Mediaș, unde era Eldorado. Și își umpleau portbagajele, veneau cu daciile lăsate în jos. Știți cum se călătorea pe vremea aia? Se ducea portbagajul daciei până pe Caldarâm, așa. Veneau cu toate astea pentru pus pe iarnă, pentru mâncat în timpul verii. La Sibiu, de asemenea, niciun tântălău din ăsta n-ajungea. Piețele erau goale. Acolo erau doar țăranii locali. În Sibiu și în Târgu Mureș nu se făceau vinete, nu se făceau roșii, nu se făceau castraveți de calitate, nu se făceau ardei gras, nu se făceau gogoșari, nu se aduceau gogonele, nu era nimic. Da? Acolo erau doar morcovi, țelină, pătrunjel, rahaturi de astea și cartofi. În rest nimic. Și atunci toate produsele astea veneau de la sud de Carpați, dar imbecilii ăia se opreau toți în aceeași piață. E, acolo ajungeam la vorbele lui Daia, ne duceam și noi între pepenii, erau miliarde de pepeni. Da? Te duceai, gustai, evident, de fiecare dată ăla-ți băga hoțul ăla de oltean, exact îți făcea triunghiul ăla în mijlocul lubeniței și scotea partea aia cea mai bună. Dar dacă aia nu era absolut excepțională, pepenele clar că nu era bun. Și atunci tu gustai, aveai atâția în jurul tău, toți te ademeneau, nici la Istanbul nu era așa ceva, și te duceai la următor, dar ăla te ținea minte. Și zicea, păi cum, ați gustat? Ați gustat și acum nu luați? E pe gustate, era pe gustate caise, piersici, mă, orice. Era o revărsare, da? Este suficient să-mi amintesc imaginile alea și deja parcă am evadat într-o altă lume. E bine, habar n-are Petre Daia asta, ce era pe vremea respectivă belșugul ăla, oriunde ar fi trăit el. E clar că el nu poate să facă nici măcar un rezumat de 5 rânduri la ce exista pe vremea. Să poți scrie romane pentru așa ceva. În fine, ce-a făcut Petre Daia ca să ne întoarcem la el? A cumpărat așadar cârnați de pleșcoi, brânză de oi, porumb fiert, dulceață de dovleac, dulceață de ceapă, vișinată, țui cu țuică, ulei de lavandă, miere de albine și, atenție, o pereche de opinci
bun cumpărător, că vorba aia nu cumpăra din salariul lui, am luat opincile să mă încalz nevasta. A, deși Dana Florentina aia, sau cum o cheamă, are piciorușul mai frumușel, probabil, decât nevasta, cred că merita un pic mai mult decât opinci. În orice caz, vine, nevastă sa, dacă arată ca Petre Daia, era...